Bună ziua și mă bucur să fiu din nou alături de voi. Astăzi avem o persoană foarte importantă pentru mine alături de noi și a dorit foarte mult să împărtășească cu dumneavoastră experiențele pe care le-a avut, rezultatele obținute, dar de ce să tot amânăm când putem să o lăsăm pe ea să ne spună toate aceste lucruri. Așa că, Juanita, bine ai venit și așteptăm cu nerăbdare să ne spui realizările tale, ce ai îmbunătățit și cum te simți astăzi după o perioadă de folosire a acestor dispozitive, respectiv produsele de la LifeWave. Te rog! Bună ziua tuturor! Vă mulțumesc pentru invitație. Pentru cei care nu mă cunosc încă, sunt Juanita Brânzaș, sunt hipnoterapeut și lucrez cu procesele profunde ale subconștientului și ale sufletului. În sesiunile mele folosesc regresia în subconștient, citirea câmpului Akasha și procese de vindecare interioară pentru a ajuta oamenii să ajungă la cauza reală a blocajelor din viața lor și, bineînțeles, să-și regăsească echilibru. În toată activitatea mea am observat un lucru foarte, foarte important. Corpul nostru nu este doar fizic. El este un sistem complex în care se întâlnesc corpul fizic, emoțiile, mintea și sufletul. Iar vindecarea reală apare atunci când acestea încep să lucreze împreună. Cum a ajuns tehnologia LifeWave la mine? Plasturii LifeWave au ajuns în viața mea într-un moment în care simțeam că organismul meu are nevoie de susținere, mare nevoie. Corpul meu era destul de obosit și simțeam că are nevoie de un sprijin pentru a-și regăsi echilibrul. Eu nu caut soluții miraculoase și nu cred în pastile minune, dar sunt deschisă să descoper instrumente care pot susține procesele naturale ale corpului. Așa am început să folosesc acești plasturi minunați pe care îi ador. Fiind o persoană sensibilă, energetic și lucrând de ani de zile cu planuri subtile ale ființei, am fost curioasă să observ nu doar efectele fizice, ci și modul în care organismul reacționează la nivel mai profund. Vorbind strict de experiența mea personală, am început să observ schimbări destul de clare în corpul meu. De exemplu, după aproximativ 2 luni de folosire a plasturelui SP6, ciclul meu menstrual s-a reglat. Era de reglat de aproximativ 12 ani, nu de 1 an, 2. Am observat apoi îmbunătățiri foarte mari pe partea digestivă. Digestia a devenit mai echilibrată și corpul meu parcă a început să funcționeze mai armonios. Am observat și modificări la nivelul pielii. Pielea este mai elastică, mai sănătoasă, iar ridurile s-au estompat vizibil. Somnul meu s-a schimbat și el. Dorm mai puțin, dar somnul este mult mai odihnitor și mă trezesc dimineața cu mai multă energie. Iar pentru mine, care alerg dimineața, am observat că rezistența fizică a crescut semnificativ. Corpul răspunde mai bine la efort și se recuperează mult mai ușor. Pentru mine a fost foarte important să observ cum corpul începe să se echilibreze atunci când primește susținerea potrivită.
Iar acum aș vrea să împărtășesc o experiență care pentru mine a fost foarte emoționantă. Am o cățelușă în vârstă de aproximativ 16 ani. Împlinește luna viitoare, în aprilie, 16 ani. La un moment dat am observat că atunci când stătea în picioare, picioarele din spate îi tremurau foarte puternic. Am observat acum aproximativ 10 ani, nu ieri, alaltăieri. După ce am început să folosesc plasturii pentru mine, într-o zi m-am gândit să-i pun și ei plasturii cei folosiți de mine. Să vedem ce se întâmplă. Am făcut acest lucru o perioadă și după aproximativ 2 săptămâni am observat o schimbare foarte clară. Tremuratul picioarelor din spate s-a redus foarte mult și acum apare foarte, foarte rar. Dar nu doar asta s-a schimbat la ea. Ea avea și probleme de digestie, la fel ca și mine, de altfel. Nu putea mânca decât un singur tip de mâncare, de ani de zile tot acela mânca, pentru că orice altceva îi provoca imediat diaree, vărsături și așa mai departe. După o perioadă în care i-am pus plasturii, digestia ei s-a stabilizat și a început să accepte și alte alimente, ca de exemplu brânză, conserve, altceva, pe care înainte nu le putea tolera. Pentru mine a fost o experiență foarte frumoasă să văd că organismul ei începe să se echilibreze. Bineînțeles, fiecare organism este diferit, iar eu împărtășesc doar ceea ce am observat în experiența mea. Pentru mine, plasturii LifeWave nu sunt o soluție magică. Nu plasturii fac vindecarea. Corpul nostru are deja capacitatea de a se regenera și de a se echilibra. Plasturii sunt mai degrabă un instrument care poate susține aceste procese naturale. Când organismul primește un impuls de echilibru, el începe să reactiveze mecanismele sale de refacere. Dar, în același timp, eu simt că aceste instrumente vin ca sprijin pentru noi, pentru o anumită etapă din evoluția noastră. Ele ne ajută să înțelegem și să conștientizăm ceva foarte, foarte important. Cum că organismul nostru are o capacitate extraordinară de regenerare și că treptat, pe măsură ce devenim mai conștienți de acest lucru, putem ajunge să activăm aceste procese și prin propria noastră conștiință. Dacă folosim plasturii doar ca pe o soluție rapidă pentru simptome, efectul poate fi temporar. Pentru că simptomul este doar un semnal. Cauza se află aproape întotdeauna mai profund în emoții, în stres acumulat sau în tipare interioare. De aceea, eu consider că plasturii pot deveni un instrument valoros atunci când sunt folosiți împreună cu un proces de conștientizare și transformare interioară. Iar acum mesajul meu pentru voi este cum că puterea de vindecare există deja în fiecare dintre noi. Instrumentele, fie că vorbim de plasturi sau de alte metode, pot fi un sprijin extraordinar. Dar scopul final
este ca omul să-și redescopere propria capacitate de echilibrare și regenerare. Pentru mine, plasturii, LifeWave, sunt un exemplu foarte frumos de tehnologie care poate susține organismul în procesul său natural de echilibrare. Dar cheia rămâne mereu aceeași. Corpul nostru știe să se vindece. Într-adevăr, transformarea apare atunci când omul începe să se reconecteze cu el însuși. Vă mulțumesc! Da, mulțumesc și eu, Juanita, într-adevăr emoționantă povestea ta și mai ales cu cățelușa ta. Chiar vreau să fac o paranteză, dar erai într-un flux atât de frumos încât n-am vrut să te întrerup. Și mai exact pentru cățelușă, ce ai folosit, că poate urmăritorii noștri ar fi interesați și din câte știu eu, recomandarea este să folosim plasturii după ce am folosit pe noi, nu de sine stătători noi, pentru că sunt un pic prea mult pentru cățeluși. Spune-mi, te rog, ce ai folosit? Eu am folosit de început Alavida, n-am știut ce, efectiv l-am considerat. Am început cu unul singur. Într-un fel mă temeam oarecum, am zis, e micuță, poate e prea mult pentru ea. I-am pus Alavida o perioadă, după aceea am zis, ce poate să se întâmple? Că nu au efecte secundare, nu au contraindicații, nu au nimic. Ce poate să se întâmple? Hai să-i pun mai multe. I-am pus și SP6, X39, prin rotație, toate care le folosesc eu. Wow, super! Păi da, dacă folosim plasturi după ce am folosit la noi 12 ore, 24 de ore, ei ca și intensitate nu mai sunt atât de mari, iar pentru un cățeluș este exact ceea ce trebuie. Deci nu e nevoie să-i folosim pur și simplu noi, la fel putem să folosim și pe plante, dar asta o să experimentați voi și o să vedeți beneficiile atât pe drăgălașii voștri companioni, aceste sufletele, cât și pe voi. Așa că mulțumesc încă o dată, Juanita, și Multă voi plăcere! ne revedem la următoarea etapă în care vor veni și alte persoane cu alte experiențe care sunt dorni să împărtășească cu dumneavoastră. Ne vedem data viitoare!